Și eu am crescut cu filmele astea. Primul meu contact cu film a fost prin Vocea Irinei, deci e un fel de privire înapoi spre copilărie și spre primele mele experiențe cu filmul, dar evident este un grad de nu știu dacă nostalgie e cel mai bun cuvânt, dar dacă vrei, un fel de paradis pierdut al primelor experiențe pe care le avem toți cu filmul. Și cred că de asta a și funcționat filmul în diferite țări, în diferite locații, diferite culturi care știu sau nu știu despre România anilor 80, despre regim, despre toate lucrurile astea, despre contextul poveștii, dar pentru că toți am avut primele acele experiențe cu filmul, găsim puncte comune și putem să discutăm despre documentar. Titlul, într-adevăr, a fost întotdeauna foarte popular și a venit destul de repede. Cred că s-a născut dintr-o discuție pe care am avut-o cu Irina despre cei mai populari actori în perioada aia și mi-a spus despre trilogia Chuck Norris, Van Damme și Bruce Lee. Și a trebuit să aleg, mă gândeam să aleg unul dintre ei și mi se pare că Chuck Norris funcționează cel mai bine ca o metaforă a felului în care am construit filmul și impactul pe care l-au avut filmele acelea asupra noastră. Pentru mine, filmul ăsta este în esență un film despre film și despre puterea filmului. Și întotdeauna când discutăm despre film, intrăm în subiectivitate maximă. Și asta e unul dintre lucrurile care m-a și tentat în felul în care am abordat și am construit părțile ficționalizate, pentru că sunt niște amintiri foarte subiective și am încercat să prind și sper că am reușit subiectivitatea asta și în felul în care am reconstituit amintirile prin reconstrucții sau dramatizări, cum să le spunem. Deci e clar, este foarte mult subiectivism, întotdeauna când te raportezi la trecut, mai ales când te raportezi la niște experiențe emoționale foarte puternice, cum sunt filmele astea care pentru mulți era, cum să zic, aducea culoarea vestului și a unei lumi interzise, pe care altundeva nu prea puteai să o vezi. Puteai să auzi despre ea, evident, în mult mai multă adâncime la radio, la Europa Liberă, la Vocea Americii, dar nu puteai să o vezi, și mai ales în mișcare și în excitement și în muzică și în culori și toate astea. Este un film despre film, în care oamenii vorbesc cu pasiune despre filmele și ce mi se pare important e și că sunt filme, majoritate, sunt filme de categorie B, pe care astăzi și atunci criticii le puneau pe cel mai jos raft în ierarhie. Dar de asta mi se pare important că povestea asta arată că filmul vorbește tuturor, toate filmele, și niciodată nu poți să știi ce îi spune un anumit membru din audiență, pe cine captează, și îi spune un lucru completamente neașteptat. Adică nu cred că cei care făceau filmele cu Chuck Norris, sau chiar și dacă ne gândim la Taxi Driver, se gândeau că oamenii o să se uite de fapt la rafturile din supermarket și nu la, să zicem, poate acțiune. Asta este un lucru pe care am încercat să-l nuanțez foarte mult în postproducție și în felul în care am construit structura narrativă a filmului. Adică nici într-un caz nu încercam să spun că casele au dus la revoluție. Și de asta am lucrat foarte mult la ultimul episod al filmului, perioada în care intrăm în 89. Pentru mine și cei care mi-au vorbit în film despre astea, casetele pur și simplu ne-au deschis opțiunile, ne-au arătat că există opțiuni. Și altfel ieși în stradă când știi că există opțiuni. În sensul ăsta. Și cum spuneam și mai înainte, au deschis această fereastră spre vest, și am avut o discuție foarte interesantă cu unul dintre intervievați, care m-a marcat și până acum, în care spunea, dincolo de lucrurile materiale pe care le vedeam în filme, mâncare, produse, mașini, case, de vedete, de așa mai departe, de modă, ce m-a impresionat și m-a afectat cel mai tare e că am văzut cum interacționează oamenii normal. Pentru prima dată am văzut cum interacționează fără să le fie frică, să vorbească natural în stradă, deci fără întreaga paranoie, fără întreaga spaimă, fără întreaga traumă pe care o trăiam și care, și pe mine, care sunt foarte mică, o țin minte și m-a marcat un pic în felul în care mi-e construită ființa astăzi. Și deci, în filmele astea el a văzut cum interacționează oamenii normali și a văzut cum se manifestă libertatea la un nivel foarte micro și de bază. Și în sensul ăsta, casetele au arătat opțiuni, alte valori, alte feluri de a acționa, alte feluri de a exista, de a consuma, evident, și au propus aceste opțiuni la care se gândeau în stradă. De asta îmi place foarte mult felul în care exprimă Zamfir ideea asta la sfârșit. La Revoluția toată lumea în stradă, pentru că știa că există altceva.
felul în care am vrut să o spun, n-am vrut să fac o teză în care să o explic în toate nuanțele și să intrăm în niște adâncimi academice. Mi-ar fi plăcut, adică îmi place tocmai că naște întrebările astea tot timpul și discuții și ne putem gândi care e puterea filmului, cum ne afectează, poate într-adevăr să ducă la mișcări de genul ăsta. S-au născut niște discuții foarte interesante în Coreea de Sud, unde au vrut filmul tocmai pentru că același fenomen se întâmplă într-un fel sau altul, ei trimițând filme pe memory sticks în Coreea de Nord. Deci, mi se pare că poate să nască niște discuții foarte interesante. Am fost foarte impresionați cu toții, pentru că Sundance a fost primul festival, terminasem postproducția cu cam 3 zile înainte de a merge acolo, deci dintr-o cameră întunecată în care am stat închiși 3 luni, dintr-o dată la Sundance pe scenă cu sute de oameni. Dar la toate vizionările, lumea, mai ales în momentul în care Irina s-a urcat pe scenă, erau aplauze și se ridicau în picioare, urale și așa mai departe. Și asta spuneam, că am fost impresionată că mi-era teamă pentru că vorbim despre o realitate despre care se știe foarte puțin, adică foarte puțin știu unde este România to start with, mai ales. Dar s-au născut niște discuții tocmai din comunalitatea asta care e pasiunea pentru film și dragostea și amintirile legate de film, care deschid cumva povestea și îi lasă să treacă mai departe și spre a înțelege ce se întâmplă, care era contextul, de ce și așa mai departe.